Salutare! Astăzi avem o bambulă cât toată masa și o să încercăm să-l reparăm. Problema e, spornește, funcționează, dar nu face presiune. Asta este un model mai vechișor, dar constructiv el se aseamănă cu HD-urile semi-profesionale din ziua de azi. Unele modele de tipul acesta 780, 785 aveau pistoanele cu diametru de 13. Mai departe. Capacul din față. Aici scoate capacul din față. Pompa motorului rămâne în partea din spate. Iată cam așa ceva. După cum vedeți, tot e moșcat, frumos, cum scrie cartea. Nu știu, ați observat sau nu, lipsește filtrul. Și mașina nu are presiune. Posibil că ești totul bine, înseamnă că problema e în interiorul pompei. Au lucrat fără filtru, au nimerit murdărie în supape. O mai verificăm o dată să vedem cum se pornește. Nici nu se pornește. Nu e problema în presiune, e problema că nu se pornește. Nu se poate așa ceva de făcut. E periculos. De conectat aparatul sub presiune, cu capacul scos, este foarte periculos. Există riscul de a fi electrocutat. Cum zice moldovanul, o să vă bat tocul. Da, este gripată supapa manometrică. Bingo! Supapa manometrică se află în partea mijlocie a pompei. De obicei, la toate modelele, se află în partea superioară, în partea de bronz. În cazul acestor modele, supapa manometrică se află în partea mijlocie, care este din alumin. Să fi fost din bronză, nu se mai gripa. Are oxid acest bulon. Merge foarte greu. Da, o să avem probleme la demontarea acestei supate. Interesant o să fie care este presiunea acestui gigant. Șurubelnița și îi demontăm. Nu pot scoate. Am o șurubelniță ruptă. Deci în interior sunt niște căptușeli și dacă
cineva o să le piardă vreodată și nu o să atragă atenție și o să strângă aparatul înapoi, riscă să umple motorul cu apă și să scape de chiar. Am așa niște instrumente făcute de mine, nu sunt patentate. Asta e o cheie tubulară, numai ca în roz capul, ca să pot să deșurub chestiuța asta. Vedeți? Deci în interior trebuie să fie încă o bilă. Fără bilă nu se poate. Nu va fi presiune. Mai departe avem așa o chestie. Se înșurubă în spapa manometrică și punem așa, punem așa, punem așa. Luăm cheia și încetișor o deșurubăm. Uneori atât de tare se oxidează această spapă că se rupe în interior și atunci numai burghiul. Iar acum ea s-a eliberat. Vedeți? Cât oxid este pe dânsa. Îi scoatem rățelele, inelele de... și trebuie puse în acid sau în bază. Bază nu avem, o punem în acid. Aici în interior cu Dreamlerul la fel curățăm. Facem să... Am dat o periuță de sârmă, mai departe trebuie o periuță de textil cu pasta goie și de curățit totul să fie ideal. Am curățit, parcă e nou. Punem căptușele la loc, garniturile.
ducem să-l testăm. Și nu se pornește. Avem presiunea ok, 130 și ceva de bari, 140 aproape, e super. Problema între aceea că îl pornești și dacă oprești pistolul, atunci el nu se mai pornește. Vedeți? Trebuie de atins chestia asta și atunci el iar se pornește. Și mai cu întrerupătorul. Ne apucăm de desfăcut întrerupătorul. Mai scurt, prin deducții logice și pe cale experimentală am depistat că spapa manometrică n-ajunge să apes pe întrerupător. Și am găsit așa un capac și îl lungim puțin. Îl apeși cu mâna, cutia asta de distribuție, dacă o apeși cu mâna, o ții apăsat, funcționează tot normal. În cazul când o eliberăm, nu dorește să mai funcționeze. Deși am zis că să-i micșorez, să-i măresc puțin lungimea la tija și care apasă pe întrerupător. Și mai încercăm o dată. Ați auzit? S-a auzit. Clanț. Vedeți? Loc mai este. Mai are une. Și chestia asta albă care vine din jos, tot mai are loc până la întrerupător. Am impresia că cu timpul ori ceva s-a uzat, aici este o pârghie, s-a uzat pârghia asta din întrerupător și ea nu ajunge pentru că este de plastic. Ori s-a deformat cutia asta albă de distribuție. El lucrează, se încălzește și este dintr-un plastic mai moale. Vedeți? Joacă tot. Și a făcut deformație în timpul lucrului. Și din cauza asta, posibil că acum n-ajunge până la întrerupător să-l apes tija. Mai strângem o dată, ne ducem, îl conectăm, mai verificăm. Vedem, să ajute sau nu să ajute. După ce am modificat construcția. Lucru perfect, funcționează, se pornește, se oprește, totul cum trebuie. Cred că cu asta reparația noastră a luat sfârșit. În cazul acestui Karcher, nu văd sensul să-l mai desfacem mai departe. Montăm capacul la loc. Se îmbracă cam așa.
Nu-mi place cum s-a primit, dar e scurt furtunul. Cam asta, e și rupt. Și atât ați putut vedea un aparat cu presiune înaltă, care are presiune de 140 de bari. Și dați să vedem la parametri. Cât consumă? 30 kW consumă motorul, puterea motorului. În cazul când vedeți mașini cu presiune înaltă care scrie 1500 de W și 180 de bari, cred că nu poate să fie așa ceva. De orice nu avea filtru, îi montăm un filtru nou. Filtrele astea sunt bune pentru că ele înlocuiesc deodată și conectorul. Și încă și transparent, și se vede că nu-i murdar. Mai bine, succes tuturor!